Autoritățile din Făgăraș au demarat pregătirile pentru accesarea programului Demnitate Socială, menit să finanțeze construcția de locuințe sociale pentru familii defavorizate, inclusiv persoane cu dizabilități, vârstnici și comunități marginalizate. Primăria urmează să investească 350.000 de lei în elaborarea documentației tehnice necesare proiectului. În acest moment se iau în calcul două scenarii: construirea a 4 sau 6 imobile. Situația fondului locativ al municipiului este critică, toate locuințele destinate persoanelor defavorizate sunt ocupate, iar 99% din spațiile deținute de primărie sunt neconforme energetic. În cartierul combinat, de exemplu, peste 1900 de persoane locuiesc în 600 de spații locative, ceea ce face necesară suplimentarea fondului locativ pentru aproximativ 300 de persoane. Primăria Făgăraș speră ca prin acest proiect să ofere locuințe sigure și adaptate nevoilor celor mai vulnerabile familii din oraș.